Luca, la capitolul 5, începând cu versetul 1, pagina din Biblie 992. Pescuirea minunată. Pe când se afla lângă lacul Genezaret și îl îmbulzea norodul ca să audă cuvântul lui Dumnezeu, Iisus a văzut două corăbii la marginea lacului. Pescarii ieșiseră din ele să-și spele mrejele. S-a suit într-una din aceste corăbii care era a lui Simon și l-a rugat să o depărteze puțin de la țărm. Apoi a șezut jos și învăța pe norode din corabie. Când a încetat să vorbească, a zis lui Simon: depărtează-o la adânc și aruncați-vă mrejele pentru pescuire. Drept răspuns, Simon i-a zis: învățătorule, toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic, dar la cuvântul tău voi arunca mrejele. După ce le-au aruncat, au prins o așa de mare mulțime de pești că începeau să li se rupă mrejele. Au făcut semn tovarășilor lor care erau în cealaltă corabie să vină să le ajute. Aceia au venit, au umplut amândouă corăbiile, așa că au început să se afunde corăbiile. Când a văzut Simon Petru lucrul acesta, s-a aruncat la genunchiul lui Iisus și i-a zis: Doamne, pleacă de la mine, că sunt un om păcătos. Fiindcă l-apucase spaima pe el și pe toți cei ce erau cu el, din pricina pescuirii pe care o făcuseră. Tot așa și pe Iacov și pe Ioan, fiul lui Zebedei, tovarășul lui Simon. Atunci Iisus i-a zis lui Simon: nu te teme, de acum încolo vei fi pescar de oameni. Ei au scos corăbile la mal, au lăsat totul și au mers după el. Amin. Ocupați locurile. Frați și surori, se pare că nu microfonul este atât de vină, vocea mea este un pic răgușită datorită schimbărilor de temperatură, dar cred eu că este bine și putem să stăm înaintea Domnului și îmi doresc ca Duhul lui Dumnezeu să vă cerceteze pe fiecare din dumneavoastră și cum spunea fratele, într-adevăr spunea fratele Vasile că ați avut parte de zile binecuvântate, de persoane binecuvântate și câteodată poate este un pic mai greu să treci, să lucrezi sau să ari în urma cuiva care a trecut înainte, poate cu o mai mare greutate, dar ne bazăm pe numele Domnului și ne bazăm pe Duhul lui cel Sfânt, care poate să ne cerceteze. Amin. Frații au spus deja, numele meu este Fănică Pintilei, vin din orașul Vicovul de Sus. Și pentru că la noi sunt 5 biserici penticostale, vin din Biserica Penticostală Betleem Bivolăria. Pe când eram comună, noi eram sat. Acum este oraș, suntem un fel de cartier acolo și ne-a binecuvântat Domnul și în zona noastră să fie biserică sau să fie biserici penticostale de mulți ani și ne bucurăm Domnului de prezența Lui și de binecuvântarea Lui în toate. Amin. De aceea ne dorim, pe unde trecem, întotdeauna să lăsăm nume frumoase, să lăsăm urme frumoase, dar toate acestea vrem să facem ce cere Domnul Iisus. Să corespundem chemării și cererii Lui. Așa că în seara aceasta, uitându-mă la motoul acesta al dumneavoastră care îl aveți acolo sus, anul umplerii cu Duhul Sfânt. Înseamnă că v-ați propus, cel puțin anul acesta, să vorbiți de plinătatea Duhului mai mult decât în alți ani. Nu numai să vorbiți, să ne dorim plinătatea Duhului mai mult decât am făcut-o până acum. Că dacă nu e așa, degeaba îmi pune motoul. Dar dacă este așa și socotesc că este așa și frații vă îndeamnă și ne-au îndemnat așa de frumos și în seara aceasta la timpul de rugăciune, frații, să ne mărturisim înaintea Domnului, să ne recunoaștem vina, să cerem îndurarea lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu să fie peste noi. Asta îmi doresc și eu. Domnul Dumnezeu să vă umple cu Duhul lui cel Sfânt. Amin. Numai că, frați și surori, cât știm noi și vedem din Scripturi despre plinătatea Duhului Sfânt, botezul cu Duhul Sfânt este odată, plinătatea se repetă. Ați spus aici Faptele Apostolilor, capitolul 4. În capitolul 2, ucenicii prezenți în odaie de sus au fost umpluți cu Duhul Sfânt și a fost primul impact al umplerii cu Duhul Sfânt. Au vorbit în alte limbi, cei prezenți acolo au auzit lucrările mărețe ale lui Dumnezeu. Aceiași ucenici, nu știu cât ar fi trecut din Fapte 2 în Fapte 4, dar se pare că nu a fost un timp atât de lung și în Fapte capitolul 4, în urma încercărilor venite peste biserică, ucenicii s-au rugat cu toată stăruința.
Și au zis, Doamne, dă putere robilor tăi să te vestească, să te mărturisească, ca să nu vină peste ei frica cu care au înfricat Sinedriu, bătrânii lui Israel. Și le-au zis să nu mai vorbiți în numele acesta. Pe când se rugau ei, s-a cutremurat locul unde erau adunați, toți s-au umplut de Duhul Sfânt. Frați și surori, noi ne consumăm precum un acumulator. Mergând prin lumea aceasta, dacă ai fost botezat cu Duhul Sfânt, acum 20 de ani și acum ești gol, rece, n-ajută la nimic. Noi trebuie să fim atenți, să stăm în prezența Domnului, să căutăm în fiecare zi, să cerem de la Dumnezeu, Doamne, umple-ne cu Duhul Sfânt. Fă plinătatea aceasta reală în fiecare zi. Și vreau foarte pe scurt. Avem cel puțin 3 împrejurări în Noul Testament al botezului cu Duhul Sfânt. O să folosesc aceste 3 împrejurări ca să înțelegem ce înseamnă plinătatea cu Duhul Sfânt și plinătatea aceasta vine din sursele acestea. Gândiți-vă că primii ucenici s-au adunat în cele 10 zile. Fapte, capitolul 1, știți ce ne spune? Ce făceau ei în odaia de sus? Stăruiau în rugăciune. De aici ne vine nouă și învățătura că se stăruie în rugăciune ca Dumnezeu să ne umple cu Duhul Sfânt și ucenicii stăruiau în rugăciune. Adică mai concret ce făceau? Se rugau. Dacă vrem să fim mereu umpluți cu Duhul Sfânt, rugăciunea este o stare de vorbă cu Dumnezeu. Noi stăm de vorbă cu Dumnezeu prin rugăciune, El stă de vorbă cu noi prin Scriptură. Scriptura este cuvântul lui Dumnezeu, plin de Duhul Sfânt. Și apoi El stă de vorbă cu noi prin darurile Duhului Sfânt. Dar prima dată și primul impact este Scriptura. Așa că ucenicii în ziua Cincizecimii, continuând cele 10 zile să se roage, deodată peste ei a venit puterea lui Dumnezeu și i-a umplut cu Duhul Sfânt. Trebuie să înțelegem. Vrem să fim plini de Duhul Sfânt? Să nu ne lipsească rugăciunea noastră vie și personală cu Dumnezeu. Din prezența Domnului nu te vei ridica niciodată așa cum te-ai plecat pe genunchi. Te vei ridica plin de bucurie, te vei ridica plin de pace, te vei ridica cu problemele rezolvate și asta e plinătatea Duhului în noi. Ne schimbă starea. De aceea avem nevoie să fim plini de Duhul Sfânt ca să fim în prezența Domnului, ca să simțim acea prezență a lui Dumnezeu. Un al doilea caz, Fapte, capitolul 10. În casa lui Corneliu, vine Petru acolo, pe când predica cuvântul, toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au fost botezați cu Duhul Sfânt acolo. Frați și surori, citirea cuvântului, studierea cuvântului, memorarea cuvântului e hrană spirituală pentru noi. Când noi ne avem cuvântul lui Dumnezeu de care ne ținem zi de zi, ne dă bucurie, ne schimbă starea, ne dă pace, descoperim în Scriptură voia lui Dumnezeu, descoperim adevăruri, descoperim lucruri minunate și asta ne schimbă starea. Asta ne face să stăm în prezența Domnului. Slăvit să fie Domnul! Și un al treilea caz, o a treia situație, Fapte, capitolul 19. Apostolul Pavel întâlnește acolo pe ucenicii lui Ioan. Ucenicii lui Ioan încă nu primise Duhul Sfânt, pentru că încă nu crezuse în Domnul Iisus Hristos. Așa că Pavel știi ce face? Le predică despre Domnul Iisus și în final, după ce face aceasta, îi botează în apă, își pune mâinile peste ei și ei sunt umpluți cu Duhul Sfânt. Ce înseamnă punerea aceasta a mâinilor? Noi obișnuim când ne întâlnim să dăm mâna unii cu alții. Când dăm mâna ne uităm față în față unul la celălalt. Noi asta o numim părtășie în biserică. Noi ce am făcut în seara aceasta, că suntem și ne uităm unii la alții, ne bucurăm unii de alții, ne întâlnim unii cu alții, ne sfătuim unii cu alții și așa Dumnezeu ne vorbește. Așa Dumnezeu ne cercetează, așa Dumnezeu ne schimbă starea. Psalmul 84. Ferice de cei ce vin în casa ta, că cei tot mai pot să te laude. Putem veni în casa Domnului și să avem o inimă împietrită, o suferință, un necaz, o nedreptate și s-ar putea să nu putem cânta. Să nu putem să lăudăm pe Dumnezeu. Psalmistul a spus, nu sta acasă. Dacă stai acasă, va fi mai rău. Primul gând când ai o problemă, zici, nu mai merg la biserică. Primul gând când ai o apăsare, spui, nu-mi trebuie să merg la adunare, mai bine stau acasă. Nu! Psalmistul spune, mai bine în casa Domnului.
Acolo Dumnezeu te cercetează, printr-o cântare, printr-o rugăciune, printr-o descoperire, printr-o strângere de mână, prin zâmbetul lui cuiva, prin binecuvântarea care rostește altul asupra ta și deodată starea inimii tale se schimbă. Domnul să binecuvânte întreaga biserică și să înțelegem bine. Avem nevoie de plinătatea Duhului permanentă în noi. Slăvit să fie Domnul! Dragi frați și surori, pentru că sunt de la capitolul acesta, Dumnezeu nu ne botează cu Duhul Sfânt ca să ne mântuiască. Atenție! Mântuirea este doar prin jertfa Domnului Iisus. Botezul cu Duhul Sfânt este să nu pierdem mântuirea, că mântuirea se poate pierde. Ca să nu pierdem mântuirea, El ne umple cu putere să trăim la nivelul cerut de Dumnezeu. Este primul impact, primul scop. Ca să putem trăi la nivelul cerut de Dumnezeu, avem nevoie de putere. Altfel, devenim creștini căldicei și pierdem ceea ce am avut cândva. Dar Dumnezeu ne umple cu Duhul Sfânt, odată, să trăim la nivelul cerut de El și doi, să slujim în voia Domnului. Cine ar putea sluji fără prezența Duhului Sfânt? Cine ar putea sluji fără plinătatea Duhului Sfânt? Se zice că Moody, așa spune istoria, că într-o zi, în biserica lui, a avut câteva surori care au găsit un grup de rugăciune penticostal. Și au venit la el și au zis, frate păstor, te rog, vină cu noi la rugăciune. Ce am descoperit noi? El a zis, am ezitat, dar la rugămințele lor m-am dus și eu. Când am văzut ce se întâmplă acolo la rugăciune, am cerut, Doamne, umple-mă și pe mine cu putere. Și a spus, după ce Dumnezeu l-a umplut cu Duhul Sfânt, a venit înapoi în biserica unde predica el de mulți ani. Și a zis, predicam aceeași Evanghelie, predicam din aceleași texte, ascultătorii și-au schimbat atitudinea. Am văzut lacrimi pe fața lor, am văzut atenție mai multă și au zis, mi-am dat seama că cel ce duce cuvântul predicatorului în inima ascultătorului și îl face răspuns la problema lui, asta e numai Duhul Sfânt. Slăvit să fie Domnul! Și atunci au zis, decât m-aș mai duce să predic Evanghelia, fără călăuzirea Duhului Sfânt, mai bine mă duc într-o carieră de piatră și sap piatra acolo, zis el. Nu m-aș mai apuca de așa ceva. Și înțelegem de aici, din realitățile care sunt multe pe teren, că prezența Duhului Sfânt în noi dă cuvântul potrivit la momentul potrivit. Frați și surori, toată Scriptura e însuflată de Dumnezeu. Nu-i greșit niciodată de unde am citit, dar cuvântul potrivit la momentul potrivit e descoperire. Și atunci inima noastră se schimbă, starea inimii noastre devine altfel. Auziți, intru un necredincios între voi, spune Pavel, da? Tainele inimii lui sunt descoperite. El cade cu fața la pământ și spune, cu adevărat, Dumnezeu este în mijlocul acesta. Dar cine știe taina inimii? Decât numai Dumnezeu. Decât numai Duhul Sfânt. Și sunt persoane care au intrat în mijlocul nostru în biserici. Au stat și au ascultat pentru prima dată Evanghelia. Cuvântul Domnului, predicatorul s-a referit exact la el. Și ăsta s-a dus la urmă la fata lui, la soția și a spus, de ce m-ai părât la predicatorul vostru? De ce ai spus de problemele mele? Și a spus, tată, dar n-am spus nimic, au zis. Nici n-am avut timp să vorbesc cu el, nici nu-i de la noi, nici n-am avut timp să spun asta. Nu. El mi-a vorbit exact mie. El numai că o știu despre mine ceva. Și asta numai Dumnezeu știe. Și când Dumnezeu știe și descopere taina inimii, atunci omul capitulează, lasă toate la o parte și devine un teren pregătit să aude cuvântul lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Frați și surori, am citit textul acesta care în fond și la urma urmei este vorba de slujire. Și este vorba de a lucra împreună cu Dumnezeu. Și este ceea ce Domnul Iisus a citit și a zis, te voi face pescar de oameni. Asta înseamnă că Domnul Iisus, cum a spus ucenicilor în Fapte 1, rămâneți în Ierusalim, veți primi o putere și îmi veți fi martori în Ierusalim, în Iudeea, în Samaria și până la marginea pământului. Să știți că prima dată noi trebuie să fim martori în Ierusalim. Prima dată trebuie să fim martori la noi acasă. Dacă nu sunt martori la mine acasă, nici în satul vecin, nici în zona cea mai apropiată, îmi vine mai ușor să fiu martor la marginile lumii și de acolo încoace, dar nu. Scriptura spune și este un adevăr pentru noi. Domnul să ne ajute să fim pescari de oameni și să fim martori ai Lui. Amin. Dar frați și surori, uitați-vă că Dumnezeu lucrează diferit. Și haideți acum să ne gândim partea noastră, omenește. Cu cât ne punem mai mult la dispoziția Domnului, cu atât Domnul ne folosește mai mult.
Cu cât mai departe suntem de El, cu atâta se poate ca lucrarea să aibă mai multe deficiențe. Haideți să vedem care e partea noastră. Domnul Iisus și-a început lucrarea misionară vestind Evanghelia. Și ajunge într-o zi să-și înceapă a alege, a chema pe nume ucenicii. Și Domnul s-a uitat la niște pescari. Credeți că Domnul s-a uitat totuși la ei să găsească în ei niște calități? S-a uitat Domnul la fiecare din ei, i-a cunoscut pe nume, le-a știut deprinderile sau i-a luat la întâmplare? Uitați-vă, când ne uităm în împrejurarea aceasta, nimic nu e întâmplător în lucrarea Domnului. Să știți că Domnul și astăzi se uită la criteriile, la calitățile, la ceea ce trebuie noi să îndeplinim, ceea ce înseamnă partea noastră. Cu cât ne lăsăm prelucrați de Duhul lui Dumnezeu sau poate nu ne lăsăm prelucrați. Și atunci Dumnezeu, prin Scripturi, ne învață cum putem să fim noi cei mai eficienți pescari de oameni. Haideți să ne uităm în textul acesta. Pe când se afla lângă lacul Genezaret și îl îmbulzea norodul ca să audă cuvântul lui Dumnezeu. În contextul celor citite, ce făcea Domnul Iisus? Pescuia. Domnul era lângă lac și Domnul pescuia. Era pe mal și Domnul pescuia. Ce făcea? Era pescar de oameni. Că asta îi spune în final lui Petru. Te voi face pescar de oameni. Așa cum Domnul Iisus le dăduse deja model. Că nu înțelegeau ei atunci toate. E foarte adevărat. Dar auziți că Domnul Iisus stătea pe mal și vorbea cuvântul lui Dumnezeu. Noroadele îmbulzeau. Iisus a văzut două corăbii la marginea lacului. Pescarii ieșiseră din ele să-și spele mrejele. S-au suit într-una din aceste corăbii, care era lui Simon, și l-a rugat să o depărteze puțin de la țărm, apoi a șezut jos în corabie și iar o predicat Evanghelia. După evenimentul acesta îi spune lui Petru, depărtează corabia la adânc. În adânc, tot ce a făcut Domnul Iisus acolo în corabie cu ucenicii, a fost iar o predică a Evangheliei, iar o predică a puterii și a prezenței lui Dumnezeu. Ce înțelegem noi de aici? Dumnezeu pe unii i-a chemat să pescuiască de pe mal. Și nu le-a încredințat decât, spunea un frate la noi și mi-a plăcut exemplul lui. O zis, fraților, eram așa de necăjit într-o zi și o zis el, cred că undeva are 12 copii, dacă nu greșesc, cred că 12 are. Și el a zis, am un defect în vorbire. Și l-am rugat pe Domnul și am spus, Doamne, de ce mi-ai îngăduit defectul ăsta? Pentru că aș fi vrut să fiu și eu predicator, îmi place Scriptura, aș fi vorbit la mai mulți oameni. De ce am greutatea aceasta în vorbire? Și a zis, până într-o zi, când Domnul mi-a vorbit prin glas profetic. Și a spus, bărbatule, te-am făcut evanghelist în casa ta. Și a zis, când am stat să mă gândesc, 12 copii, încă 12 veniți căsătoriți, 24. Plus copiii lor, au spus, am vreo 70. Ei, se poate o biserică din 70 de persoane? Se poate. S-ar putea că Domnul ne-a făcut pe unii pescari în casa noastră. Să nu fim necăjiți de asta, să ne facem partea. Făcându-ne partea, trebuie să fim pescari de oameni. Prin trăirea noastră, prin comportamentul nostru și apoi să le și vorbim. Am întâlnit oameni care greu îi să se ridice în public, dar de la om la om au așa cuvinte de frumos. Și abia ai sta și ai aștepta cât mai mult. Dumnezeu are metode și lucrări diferite, are chemări diferite. Și auziți că apoi Domnul Iisus se urcă în corabie, iarăși să dea o lecție la apostoli. Și au zis că Domnul unora le-a dat o corabie, dar s-a depărtat puțin de la țărm. Și ei iar trebuie să predice Evanghelia. Ăștia tot pescari de oameni sunt și ăștia. Altora Domnul le-a dat o corabie și a spus, du-te în adânc. La ăștia Domnul le-a dat o misiune mai mare, o chemare mai mare, dar fiecare în locul unde l-a așezat Dumnezeu, el trebuie să-și facă partea. Fiecare la nivelul care te-a chemat Dumnezeu. Nu te aștepta să-ți dea Domnul deja o corabie mare și tu numai să văslești și să o umpli cu pești dacă n-ai pescuit mai întâi de pe mal. N-ai spus mai întâi la cel mai de aproape. Dumnezeu vrea ca din aproape în aproape să ne învețe pescuirea aceasta, să depindem de El, să credem în El, să-i dăm Lui întâietatea și atunci lucrarea Domnului are de câștigat. Slăvit să fie Domnul! Textul nostru merge mai departe și spune așa. Drept răspuns Simon i-a zis, învățătorule,
Da, versetul 4. Când a încetat să vorbească, a zis lui Simon: depărtează-o la adânc și aruncați-vă mrejele pentru pescuire. Drept răspuns, Simon a zis: învățătorule, toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic. Se uită Domnul Iisus la pescarii ăștia și în mod special la Petru, că era corabia lui. Nu întâmplător Domnul Iisus să urcă în corabia lui Petru. Și îl cheamă și îl alege, îl cheamă spre el. Petru n-a înțeles la început. După ce Domnul Iisus îi spune lui Petru: depărtează corabia la adânc, Petru parcă nu-i spune: nu vreau. Dar are totuși o reținere și spune: învățătorule, toată noaptea ne-am trudit, adică nu-i cazul. Știi ce înseamnă să te trudești toată noaptea? Ca să te trudești toată noaptea înseamnă să muncești, să pescuiești, să stai treaz acolo și să nu prinzi nimic. Domnul Iisus Hristos, când s-a uitat la ei, da, versetul 2 spune așa: Iisus a văzut două corăbii la marginea lacului. Pescarii ieșiseră din ele să-și spele mrejele. Matei spune să-și dreagă mrejele. Marcu spune să-și cârpească mrejele. Luca spune să-și spele mrejele. Ce înțelegem de aici? Se uită Domnul Iisus la oamenii aceștia. N-au prins nimic. Știi ce înseamnă pentru zona lor, a evreilor, la căldurile lor? Să aduni o mreajă cu animăluțe poate mici, cu gunoaie, cu mizerii. În câteva zile ar fi mirosit destul de rău acolo. Dar Domnul se uită la ei și o spune: de ăștia ucenici am eu nevoie. Chiar și atunci când nu prind nimic, ăștia și atunci se opresc și își spală mrejele. Știi ce înseamnă să-ți speli mrejele și să cârpești mrejele? S-ar putea de pe mare să se prindă câte un nod din ăla și să se desfacă. Du-te cu mreaja cu un nod desfăcut, l-a prins pește. Degeaba te-ai trudit. Toți peștii știi pe unde fug? Prin gaura aceea pe acolo. Suntem chemați din loc în loc. Prima dată, știți ce să facem? Să ne spălăm mrejele. Să ne curățăm mrejele. Mrejele înseamnă relațiile noastre unii cu alții. Așa crește încrederea sau așa scade încrederea? Și e valabil și în familie, e valabil și în biserică. Dacă e mreaja murdară, dacă e ruptă, dacă e desnodată, s-ar putea că peștii noștri și pe cine prindem și cine e mreaja noastră și pe cei care ne-au încredințat Domnul. Uitați-vă într-o familie. Dacă tata zice una și mama zice alta, știi ce aleg copiii? Cei mai rău. Copiii aleg cei mai rău. Ei, dacă e o relație sudată și dacă e o relație strânsă, orice ar fi, ei trebuie să asculte. Și ascultarea aceasta îi va aduce mai târziu în voia lui Dumnezeu. Frați și surori, Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, s-a uitat la oamenii aceștia și i-a apreciat. I-a apreciat prima dată că ei, chiar de n-au prins nimic, au rămas pe mal, după ce au venit de pe apă, nu s-au dus acasă, obosiți cum erau și au legat nodurile, au cârpit mrejele. Noi trebuie să ne oprim din loc în loc și să vedem care sunt relațiile noastre între noi. Dacă relațiile nu sunt bune, îi chemăm pe oameni la evangelizare, pe cei din casele noastre, vecinii noștri, colegii noștri. Și dacă se mai întâmplă lucru și mai rău, colegii noștri de muncă să știe și problemele din biserică, atunci îi spun: la cine să mă duc la evangelizare? Ăla care mi-l-ai vorbit de rău? Ăla care mi-ai spus tu că este din calea afară? Și atunci relațiile noastre nu sunt cele mai bune. Ne dorim ca Domnul Dumnezeu să binecuvânte biserica dumneavoastră cu relații strânse, bune și mrejele să fie curate, ca oamenii să vadă în noi. Pe aceea vă vor cunoaște oamenii că sunteți copiii mei pentru că sunteți penticostali. Nu! Pe aceea vor cunoaște oamenii că sunteți copiii mei pentru că vă veți iubi unii pe alții. Și când se va vedea dragostea aceasta, această dragoste va face ca oamenii să-și dorească să aibă familii ca ale noastre, să fie în biserica în care suntem și noi, să conviețuiască pe aproape de noi și toate acestea, numele lui Dumnezeu este lăudat. Amin. Și spuneam, după versetul acesta, am recitit versetul 5. Când ucenicii au zis, sau mai bine zis, Petru a zis: învățătorule, n-am prins nimic. Se zice în lumea noastră mare că pescarii sunt cam mincinoși.
O zi dacă prind puțin, ei spun că prind mai mult. Dacă au fost peșteri decât au fost, ei spun că au fost mai mare. Acum Domnul se uită la pescari, ăștia erau profesioniști, nu erau amatori. Se uită la ei și au spus, știi ce spune Petru? N-am prins nimic. Ăsta a fost sincer, frații mei. Și Domnul Iisus se uită și spune, de ăștia slujitori am nevoie eu. Un proverb evreiesc spune cam așa: fugi de oamenii care nu greșesc niciodată. Nu înseamnă că nu greșesc niciodată. Ei nu recunosc niciodată. Între noi se cere ca să fim pescari de oameni și acum revin iarăși și în familie, pentru că familia este mica biserică. Biserica este marea familie. Ca să se sudeze relațiile, se pleacă de la sinceritate, se pleacă de la realitate. Ăsta sunt. Nu-i scade autoritatea unui slujitor când vine în fața bisericii, s-a întâmplat să ia o decizie rea și să spună, fraților, îmi cer iertare, aici am greșit. Nu scade cu nimic, ba din contră, crește autoritatea. Și Domnul Iisus s-a uitat la ucenici, s-a uitat la pescarii ăștia prima dată și când să-i aleagă, s-a uitat prin criteriile acestea care le-am enumerat și în mod special am ajuns aici unde Petru recunoaște că nu a prins nimic. Și Domnul a spus, de ăștia am nevoie. Și merge mai departe și auziți ce spune textul. Dar la cuvântul tău voi arunca mrejele. Să știți că lucrarea lui Dumnezeu este o lucrare care se face prin credință. Din loc în loc Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, un ucenic al lui mai tânăr, plugarul când pune mâinile pe cornele plugului nu se uită înapoi. Este o tendință între noi, între slujitori, când faci lucrarea Domnului și dai de greu, să spui, renunț la tot. Nu mai trebuie nimic. Nu mai fac nimic. Dacă cineva te critică, dacă cineva te mustră, dacă unul vede rău ceea ce tu ai făcut bun, fie că faci o slujbă în cântare, fie că faci o slujbă de prorocie, de învățare, de slujbă de comitet sau orice altceva, primul gând a unora celor care sunt puși în lucrarea Domnului este renunț și nu mai am nevoie de nimic. Uitați-vă că Petru se uită la Domnul Iisus și îi spune, n-am prins nimic, nu văd în zona în care ne trimiți, în care ne duci să fie ceva, dar uite, știi ce? La cuvântul tău renunț la ce știu eu, renunț la ce am crezut până acum, renunț la tot ce îmi dau eu seama că s-ar putea, la cuvântul tău voi arunca mrejele. Slăvit să fie Domnul! Când noi mergem prin credință la cuvântul Domnului, Dumnezeu de ăștia oameni are nevoie. Pentru că vrea ca noi, că nu vedem nicio soluție omenească, să spunem tuturor, așa a vorbit Domnul, slăvit să fie Domnul. În anii când Rusia a invadat Ceoslovacia, în biserica din Vicovul de Sus a venit împuternicitul cultelor și fratele Bogheanu, președintele cultului nostru. Atunci, în ziua aceea, chiar fratele păstor a spus la câțiva, a venit împuternicitul, poate în ziua azi, cine are vreo lucrare, vine să mi-o spună mie. Și un frate pe nume Cârdei, vorbind așa mai gros, prorocește în ziua aia și spune, Domnul a pus niște îngeri la hotarul țării noastre și nu se va întâmpla niciun rău. La urmă, împuternicitul se duce la fratele Chelba, păstorul bisericii, și spune, frate, îi spune, domnul Chelba, ce-a zis omul ăla de acolo? S-a fost atent și a avut urechile ciulite ce se întâmplă în biserică. Și a spus să știți că între noi Dumnezeu vorbește prin glas de prorocie și a zis că nu se va întâmpla nimic. Acum ei au plecat, fratele păstor a luat un pic la mână pe fratele proroc și el a zis, ce a zis Domnul, o să împlinească. Și el mai departe nu și-a bătut capul. Spunea fratele Boghean și are în memoriile lui, pentru cine l-a citit, a zis că împuternicitul a făcut un raport și l-a trimis la Ceaușescu. Și după ce l-a trimis la Ceaușescu, când Ceaușescu de ziua lui dădea un dineu, chema ambasadorii și chema președinții cultelor. Prima dată venea să-l salute pe fratele Boghean, îi strângea mâna și îi spunea, ce-o mai zis Domnul? O zis, am observat, poate câteodată mi-o zis mai în glumă, dar eu cred că el totuși a luat aminte la ceea ce Dumnezeu a vorbit, că într-adevăr România nu a avut de suferit în acea împrejurare. Frați și surori, dacă vorbește Domnul, n-are ce să ne fie frică niciodată. În ceea ce vorbește Domnul, chiar de nu se vede o soluție cu ochii noștri, dar mergem prin credință. Și când mergem prin credință, numele Domnului e lăudat și oamenii văd. Și atunci oamenii se întorc la Domnul când credința își spune cuvântul. Slăvit să fie Domnul. Și auziți că au aruncat mreaja,
au prins o așa de mare mulțime de pești că începeau să li se rupă mrejele. E un necaz că nu prindem nimic? Cine se duce la serviciu să spună nici n-aș vrea să câștig nimic? Nu, toți mergem să muncim în fiecare zi să câștigăm. Petru s-a dus cu ceilalți tovarăși pe mare să prindă pești. N-au prins nimic. Cum e să vii acasă cu buzunarele goale? Și dacă ți se întâmplă o dată, de două, de trei, te ia soția la întrebări, te iau copiii, e nevoie, cerere, toți stau, așteaptă și te simți rău. Normal că te gândești dacă e ceva normal cu tine. Dar uitați-vă, odată că nu au prins nimic, au fost rău, și a doua, știa Domnul cât ține o corabie? De ce le-o da mai mult? A doua problemă e că le-a umplut corabia în atâta încât se rupea corabia pe mare și se înnecau acolo. La ce bun să mai prinzi pește dacă se rup corabia? Dacă ți se rupe corabia pe mare și te înneci cu tot cu pești, la ce să ajută? Domnul Iisus aici, uitați-vă că nu le dă nicio soluție și au lăsat pe ăștia să vadă ce soluție capătă ei. Și au zis că ei s-au gândit pe loc, pe moment, trebuia luată decizie repede. Aveam niște prieteni mai încolo. Le-au făcut din mână și au spus, veniți încoace repede, hai să punem și în corabia voastră. Frați și surori, dacă nu știm să împărțim binecuvântările Domnului și cu alții, ne înnecăm pe mare. Murim cu siguranță. De ce ne dă Dumnezeu mai mult? Ca să știm să împărțim și cu alții. Spunea o soră la noi, așa eu binecuvântat Domnul pe copiii mei în Londra și duminica au de lucru. Eu nu cred că asta e marea binecuvântare. Că au zis că duminica îți plătiți mai bine. Când n-ai de lucru, e mai ușor să plângi și mai ușor să te rogi. Dar când Domnul îți dă de lucru mai mult decât poți în 8 ore sau poți în 10 ore, știi ce dă mai mult? Să vadă ce alegi. Alegi pentru fire mai mult? Sau să spui, azi e zi de adunare, la ora cutare e adunare, las lucrul jos și am plecat la adunare. E ziua Domnului, frații sunt la adunare, mergem, avem părtășie împreună. Trebuie să ajutăm pe cineva într-un necaz. Las din timpul meu și m-am dus să fac lucrarea Domnului. Și atunci Dumnezeu e binecuvântat că noi știm să folosim binecuvântările Lui. Slăvit să fie Domnul! Avem o împrejurare când Domnul Iisus, după ziua florile, cum spunem noi, ajunge în fața unui smochin și titlul spune smochinul blestemat. De ce o fi blestemat Domnul Iisus smochinul ăsta? Auziți, datele problemei. Și spune așa, s-a dus la smochinul ăsta, nu era vremea roadelor, nu erau decât frunze și l-a blestemat și a zis să înveac să nu mai mănânce nimeni din tine. Mă, dacă era vremea roadelor și nu avea roade, era vinovat. Dacă nu era vremea, cum să-i ceri la cineva ce nu i-ai dat? Una din regulile evreilor, știți care era? Din partea lui Dumnezeu. Când culegi smochinele, când culegi strugurii, când culegi poamele, lasă câteva în pom acolo. Pentru trecător, pentru flămând și pentru străin. Și spune, în felul ăsta, străinul va trece pe acolo, va mânca și va spune, Dumnezeu să binecuvânte pe proprietarul ăsta, că ne-a lăsat și mie de mâncare. Dar proprietarul ăsta altul a fost hapsin, o cules tot. Și acum Domnul știi ce a spus? În veac să nu mai mănânce nimeni din tine. Ai găsit undeva un loc bun de lucru, de binecuvântare. Ce faci? Strângi doar pentru tine sau chemi și pe altul? Dacă ai chemat și pe altul, ăla spune, Dumnezeu m-a dat și m-a binecuvântat datorită fratelui. Dumnezeu să-l binecuvânteze.